mi s-a oprit un pic filmarea și n-am mai putut să filmez, așa că trebuia să... Nu știu. Am apăsat pe ceva greșit și de-aia. Să continuu, nu mi-ai mașina. Voi vă uitați aici, da? Dacă mi-apare o stea, nu ziceți. Așa așteptăm salvarea. Voi ce vă uitați? Așa îi dau și lui Denis. Și America mea. Și dacă am întrebat de ce nu mișcarea, nu merge tot. Și nu merge. Trebuie să mai fac eu niște setări și bă, merge. Am pus la capul meu să vedeți ce văd eu. Să plecăm din țară cu mașina asta. Întrebam cam ce punea în telefon. Uite așa, am asta să vedeți. Așa. Dar nu văd eu nimic. Să mă bușesc. Așa că trebuie să îl țin. Uite așa. Cu cifră. Nici nu mai știu unde să mă pun în cameră, ori în laptop. Ia să, așa că îi dau un mesaj, da, să uite dacă e acasă.